So we're starting a new series today. Începem astăzi o nouă serie. So prayer that gives results. Rugăciunea care dă rezultate. And today's topic Subiectul din seara asta it's a little it's a little disorganized. este un pic dezorganizat. Because it's an introduction. Pentru că e mai mult ca o introducere. And I'm really excited about next week. Și sunt foarte entuziasmat despre ce o să vorbesc săptămâna viitoare. And then the week after that. Și apoi cealaltă săptămână. So today is a little disorganized. Deci astăzi e un pic așa, dezorganizat, mai ca la introducere. But let me start with a story. Dați-mi voi să încep cu o istorisire. Because I think stories are helpful for understanding truth. Cred că poveștile acestea ne ajută să înțelegem adevărul. So when I was in high school, când eram în liceu, I did not have a good relationship with my dad. Nu aveam o relație bună cu tatăl meu. We lived in the same house. Trăiam în aceeași casă. But I spent my time upstairs in my room. Dar eu îmi petreceam cel mai mult din timpul meu în camera mea sus, la etaj. And then he spent his day in his room. Iar el își petrecea ziua în camera lui. I remember I had days Îmi amintesc că erau zile when I didn't speak to him at all. când nu vorbeam deloc cu tatăl meu. I just stayed away. Stăteam deoparte. I had let bitterness in my heart. Aveam amărăciune în inima mea. And so I didn't want a relationship with my dad. Și nici nu-mi doream o relație cu tatăl meu. But I had a bad relationship with him. Dar ideea e că aveam o relație rea cu el. And we rarely talked. We rarely talked. Și vorbeam rar. When I got to university, când am ajuns la universitate, I honestly wondered, m-am întrebat cu sinceritate, why do I have a bad relationship with my dad? De ce am o relație proastă cu tatăl meu? But only later I realized why. Dar abia mai târziu mi-am dat seama de ce. Because I never talked to him. Pentru că eu nu vorbeam cu el niciodată. You know, I only talked to him if I needed money. Vorbeam cu el doar dacă aveam nevoie de bani. Or if I needed his signature. Sau dacă aveam nevoie de semnătura lui. Otherwise, we stayed apart from each other. Altfel stăteam departe unul de celălalt. I think for some of us, cred că pentru unii din noi, this describes our prayer life. Tot astfel se descrie și viața noastră de rugăciune. Where we only talk to God. Noi vorbim cu Dumnezeu. Only when we need something. Doar atunci când avem nevoie de ceva. Only when we're in trouble. Doar atunci când avem probleme. Only when we need a miracle. Doar atunci când avem nevoie de o minune. But imagine, see how my relationship with my dad suffered. Dar așa cum relația cu tatăl meu a avut de suferit, our relationship with God suffers. Și relația noastră cu tatăl are de suferit. With our heavenly Father, cu Tatăl nostru ceresc, if we don't talk to him, dacă nu vorbim cu el, except when we need his help, decât atunci când avem nevoie de ajutorul lui, or when we're in trouble, sau când avem probleme, we don't have a good relationship. Nu putem avea o relație bună. You know, imagine how terrible a marriage would be. Imaginați-vă cât de groaznică ar fi o căsătorie. Or how terrible any friendship is. Sau cât de îngrozitoare este orice prietenie. If you only talk to that person, dacă vorbești cu cealaltă persoană respectivă, when you need something from him, doar când ai nevoie de ceva de la I believe God's calling us to a season of prayer. Cred că Dumnezeu ne cheamă la un timp de rugăciune, o perioadă de rugăciune. And specifically a season of prayer, effective prayer. Și în mod deosebit la o perioadă de rugăciune efectivă, rugăciune puternică, cu rezultate. Okay. So a few months ago, o rugăciune eficientă. Acum câteva luni, my prayer life was pretty bad. Viața mea de rugăciune era destul de slabă. Most of my praying, cel mai mult timp când mă rugam, it was only when I was preparing a message. Era doar atunci când pregăteam un mesaj. In an average week, într-o săptămână obișnuită, I spent maybe an hour in prayer. Petreceam, să zicem, cu aproximație o oră în rugăciune.
And that was for a whole week. Asta era pentru o săptămână întreagă. The rest of my time with God, Restul timpului meu cu Dumnezeu I was preparing messages, era atunci când pregăteam mesaje or I was reading the Bible, sau citeam Biblia, but I would try to read it, get through it quickly, dar încercam să trec repede prin ea, to just read my designated chapters, să citesc doar capitolele respective, so I could get to something else important. ca să mă pot întoarce la lucruri importante. There was very little communing with God, Aveam foarte puțină comuniune cu Dumnezeu, very little resting in His presence. foarte puțină odihnă în prezența Lui. You know, I realized I was teaching about hearing God's voice, Mi-am dat seama că eu învățam pe alții despre cum să auzim vocea lui Dumnezeu and I was saying the most important thing și spuneam cel mai important lucru is to stay in His presence. este să stai în prezența lui Dumnezeu. But then I wasn't getting time with Him. Dar eu eram acela care nu aveam timp suficient cu El. And so just over a month ago, Cu doar o lună înainte I made a decision. am făcut o hotărâre, am luat o hotărâre. And I said, this can't go on. Am zis, lucrurile nu mai pot continua așa. I have to make prayer a priority. Trebuie să fac din rugăciune o prioritate. I have to get time with God. Trebuie să îmi pun deoparte timp cu Dumnezeu. In quality time. Un timp de calitate. So a month ago, Acum o lună, a little bit more than that actually, sau chiar mai mult un pic decât atât, I decided to take 2 hours with God every day. am hotărât să-mi pun deoparte 2 ore pentru Dumnezeu, fiecare zi. 2 hours to read the Bible, 2 ore să citesc Biblia, to pray, să mă rog, to worship, să mă închin, to listen to God's voice, să ascult vocea lui Dumnezeu to rest in His presence. și să mă odihnesc în prezența Lui. And I said, no matter how busy I am, Și am zis, indiferent cât sunt de ocupat, no matter how tired I am, indiferent cât sunt de obosit, no matter how early in the morning it is, indiferent cât de vreme va trebui să mă trezesc, or how late at night I have to stay awake, sau cât de târziu va trebui să mă culc, I'm going to get 2 hours with God. eu voi sta 2 ore în prezența lui Dumnezeu. And sometime after that, Uneori după, or a few days after that, la câteva zile după această hotărâre, Laura came to me, Laura a venit la mine and she had an idea that God put in her heart și ea mi-a mărturisit o idee pe care Dumnezeu a pus-o pe inimă. about challenging the church De a provoca biserica to pray every day să se roage în fiecare zi for the church, pentru biserică, for the church to grow, pentru ca biserica să crească in numbers în număr, and in maturity, în maturitate, to grow in likeness of Christ, să crească în asemănare cu Hristos, to pray every day for a month. să se roage în fiecare zi timp de o lună. And then sometime after that, Și la ceva timp după asta, Victor came to me Victor a venit la mine and he said, God gave me an idea. și a spus, Dumnezeu mi-a dat o idee. I think I need to fast for 40 days Cred că am nevoie să postesc 40 de zile and pray for those 40 days. și să mă rog în tot timpul acestor 40 de zile. And he's been doing that. Și el face asta. And you know, right after Victor made that decision, Și chiar imediat după ce Victor a luat această decizie, and he said, I'm going to go to the church to pray. și el a zis, voi merge la biserică să mă rog. And then it got freezing. Apoi a venit perioada asta friguroasă, geroasă. So his decision was tested. Deci hotărârea lui a fost pusă la încercare. But I believe God is speaking to us Dar eu cred că Dumnezeu ne vorbește about prayer, despre rugăciune. that it's time to pray, Că este timpul să ne rugăm. and that it has to be a priority. Și trebuie să facem din rugăciune o prioritate. In the coming weeks, În săptămânile care urmează, I'm going to talk about prayer. voi vorbi despre rugăciune. But I won't talk a lot about theory, Dar nu voi vorbi despre teorie. because we all know the theory. Pentru că teoria o știm cu toții. The same way we know the theory about exercise, În același fel în care știm teoria despre exerciții fizice, that we have to do it. că trebuie să le facem, Or we know the theory about fast food.
Sau știm teoria despre mâncarea fast food, that we shouldn't do it. că n-ar trebui să o consumăm. You know, we don't need more theory about prayer, Nu avem nevoie de mai multă teorie despre rugăciune. but I want to give you tools Vreau să vă dau niște instrumente that will help you to pray effectively. care să vă ajute să vă rugați eficient. And today, Astăzi we're going to look at how to pray vom privi la cum trebuie să ne rugăm in order to see results. ca să putem avea rezultate. But Dar if your idea of results dacă ideea ta despre rezultate is that it means you will get your prayers answered, este că trebuie să primești răspuns la rugăciune or that you will get what you want, sau că vei primi ceea ce dorești, you might be disappointed. atunci vei putea fi dezamăgit. The results that we'll look at Rezultatele pe care le așteptăm, and the ones that we really want more acelea pe care ni le dorim mai mult, is a deeper and closer walk with Jesus. este o relație mai apropiată, mai adâncă cu Isus. This is the result we most want and need. Acesta este rezultatul pe care cu adevărat ni-l dorim. So let's look at what the results I'm not talking about. Haideți să privim la rezultatele la care nu o să mă refer. Nu o să vorbesc despre ele. There's a saying Este o zicală that there are no atheists in war. că nu există niciun ateu în război. Because when you're about to die, Pentru că atunci când ești aproape să mori, or when you need a miracle, sau când ai nevoie de un miracol, when you're in serious need, când ai o problemă serioasă, o nevoie serioasă, then you cry out to God. atunci strigi la Dumnezeu. And when you're worried Când ești îngrijorat or you're scared, sau speriat, that's when most people think about God. atunci cei mai mulți oameni se gândesc la Dumnezeu. When I was in high school, Când eram în liceu, I needed a miracle. aveam nevoie de o minune. This is a small, kind of funny miracle, Este o minune așa un pic mai nostimă și mai mică, but it was very important to me at the dar pentru time. mine era foarte importantă la momentul acela. I was not a Christian. Nu eram creștin, I didn't believe in God. nu credeam în Dumnezeu, But my class had a big volleyball tournament, dar clasa mea avea un teren de voleibol, how would you say? o competiție. Clasa mea urma să aibă o competiție mare, importantă de voleibol. And I was never very good at volleyball. Și eu n-am fost niciodată foarte bun la voleibol. So my team didn't have a very good chance. Deci echipa mea nu avea o șansă prea mare. But the prize Dar premiul was a bar of chocolate. era un Baton de baton de chocolate. ciocolată. And I thought, I want that chocolate. Și am zis, îmi doresc ciocolata aceea. So for the months of this competition, Deci, cu luni înainte de această competiție, every night, în fiecare noapte, I prayed with passion mă rugam cu pasiune for God to make my team win. ca Dumnezeu să facă echipa mea să câștige. I needed a miracle. Aveam nevoie de un miracol. I didn't get it. Nu l-am obținut, I didn't win. n-am câștigat. But if you need a miracle, Dar dacă ai nevoie de o minune, go to God in prayer. du-te la Dumnezeu în rugăciune. But that's not the point of prayer. Dar nu asta este scopul rugăciunii. And the point of prayer Scopul rugăciunii, is the goal of it scopul rugăciunii is much more important. este mult mai important. It's not about just getting what you want. Nu este să obții ceea ce îți dorești tu. It's to grow in relationship with Este să Jesus. crești în relația cu Isus. So sometimes we go to God Deci uneori mergem la Dumnezeu because we want a miracle. pentru că avem nevoie de un miracol. Other times Alteori we just want something really bad. ne dorim ceva cu ardoare And we treat God și îl tratăm pe Dumnezeu like he's Santa Claus. ca și cum ar fi Moș Crăciun. And we say, I really, really want this. Și spunem, îmi doresc atât de mult lucrul ăsta. I want that job. Vreau slujba asta. Or I want
that house. Vreau casa asta. I want it really bad. Mi-o doresc atât de mult. And so I try to convince God Și încerc să-L conving pe Dumnezeu that He should give it to me că El ar trebui să mi-o dea, because I'm worthy pentru că eu sunt vrednic să o primesc. and because I'm very passionate, Și pentru că sunt foarte pasionat. but we treat Him like Santa Claus. Dar ne purtăm cu Dumnezeu ca și cum ar fi Moș Crăciun. When I was in high school, Când eram în liceu, again I was an atheist, din nou zic, eram ateu, but I prayed every night for good grades, dar mă rugam în fiecare seară pentru note mari. especially when a big test was coming. În special înaintea unui examen important. But I didn't believe in God. Dar eu nu credeam în Dumnezeu. I did get good grades, Am luat note bune, but I don't think it was from God. dar nu credeam că-s de la Dumnezeu. I think God gave me a brain, Cred că Dumnezeu mi-a dat un creier and He gave me the ability to work, și mi-a dat abilitatea să muncesc, but He didn't give me a miracle. dar nu mi-a dat un miracol. But sometimes we go to God Dar uneori noi mergem la Dumnezeu, and we pray ne rugăm and we want to get something from și Him, vrem să obținem ceva de la El. and we treat Him like He's Santa Claus Îl tratăm ca și cum ar fi Moș Crăciun. or like He's a vending machine Sau cum ar fi un automat de ceva that's floating around in outer space, care flying in outer space, zboară în spațiu, and it's up in heaven somewhere, este undeva în cer and He's full of all good things, și este plin cu tot felul de bunătăți. and we can see what we want. Noi putem vedea ce ne dorim. We know, oh, there is all the money I need. Oh, acolo sunt banii de care am nevoie. Oh, there's the wife that I want to get one day. Oh, acolo e soția pe care mi-o doresc să o am într-o zi. There are all my desires. Acolo sunt toate dorințele mele. I just have to figure out what button to push. Trebuie doar să mă gândesc ce buton să apăs. You know, where we think that that's what prayer is. Or Așa credem noi că este rugăciunea. that you have to figure out the specific method Că trebuie să te gândești la o metodă specifică or these magic words to say, sau la niște cuvinte magice pe care să le spui and then poof, și apoi, pac, you get your answer. primești răspunsul, Just like it's a vending machine. așa cum primești de la un automat, o mașină automată. You know, I don't know if anyone here believes this, Nu știu dacă cineva de aici crede asta, but I know some people dar eu cunosc câțiva oameni who say you must say care spun, tu trebuie să zici in Jesus' name în numele lui Isus at the end of your prayer. la sfârșitul rugăciunii tale. And if you don't say that, Dacă nu spui asta, you won't get it answered. nu o să primești răspuns la rugăciune. Or other people believe Alți oameni cred that you have to pray at church, că tu trebuie să te rogi la biserică, at the building, în clădire. and that if you pray at home, Dacă te rogi acasă, it doesn't have so much power. nu are la fel de multă putere. They're treating God like a vending machine. Ei îl tratează pe Dumnezeu ca pe un automat. But prayer is so much more, Dar rugăciunea înseamnă mult mai mult. so much more than just getting what we want. Mult mai mult decât a primi ceea ce ne dorim noi. You know, if you have a need, Dacă ai o nevoie, if you need a miracle, dacă ai nevoie de un miracol, you talk to God about it. vorbește cu Dumnezeu despre asta. He cares about your heart. Lui îi pasă de inima ta, He cares about anything that interests you. îi pasă de tot ceea ce te interesează pe tine. So when you have a need, Deci atunci când ai o nevoie, definitely go to Him. du-te la El în mod cert, But the point of prayer dar scopul rugăciunii is not to get that need met. nu este să ți se împlinească acea dorință. It's not to get what you want. Nu este să se împlinească acea dorință, fie și o nevoie. The point of prayer Scopul rugăciunii is to grow in relationship. este să crești în relație, în apropiere, It's to grow deeper in God. o relație mai profundă cu Dumnezeu. You know, a few months ago, Acum câteva luni we prayed for a miracle here ne-am rugat pentru o minune aici, because we didn't have money for rent. căci nu mai aveam bani pentru chirie. And every month we pray for a miracle. De fapt, în fiecare lună ne rugăm pentru o minune. And God responds. Și Dumnezeu răspunde. But this is not the point of prayer, Dar nu ăsta este scopul rugăciunii. to get what we ask for. Să primim ceea ce cerem. The point of prayer is relationship. Scopul rugăciunii este relația, în primul rând. Let's read 1 John Haideți să citim în 1 Ioan.
in chapter 5, verses 14 and 15. Capitolul 5, versetele 14 și 15. It says, "This is the confidence which we have before him, Aceasta este îndrăzneala pe care o avem înaintea Lui. that if we ask anything according to his will, Dacă cerem ceva după voia Lui, he hears us. El ne ascultă. And if we know that he hears us Și dacă știm că ne ascultă, in whatever we ask, atunci orice îi cerem, we know that we have the requests which we have asked from him." știm că avem lucrurile pe care le-am cerut de la El. This scripture used to bother me. Acest verset obișnuiește să mă deranjeze. At first glance, La o primă privire, it looks like it's giving you a secret weapon. Arată ca și cum ți-ar dezvălui o armă secretă Or a secret clue, sau o cheie secretă, so that you can know how to get what you want from God. pentru ca tu să știi cum poți obține ceea ce îți dorești de la Dumnezeu. How to get God to give you a winning lottery ticket. Cum să-L faci pe Dumnezeu să-ți dea un bilet la loterie câștigător. I read this when I was a new Christian, Am citit versetul ăsta când eram de curând convertit la credință and I thought, this is amazing. și am zis, wow, extraordinar! I can know, my requests can be answered. Cererea mea poate primi un răspuns. Did no one else read this in the Bible? Oare nimeni n-a mai citit versetul ăsta? I found the key here. Eu am găsit cheia aici. The key to answered prayer. Cheia de a primi răspuns la rugăciune. This is amazing. E uimitor. I can make God give me whatever I want. Pot să fac pe Dumnezeu să-mi dea ce-mi doresc. But then I reread the verse. Dar apoi am citit din nou versetul. And when you look closer, Când privești mai cu atenție, the verse doesn't say God will give you whatever you ask. versetul nu spune că Dumnezeu îți va da orice ai cere. And this is where it started to bother me. Și lucrul ăsta aici începe să mă deranjeze. It says that God, if you ask God for something, Spune așa că dacă îi ceri lui Dumnezeu ceva, He will give it to you El îți va da if dacă He already wanted to give it to you. dacă El deja dorește să ți-l dea. Which I remember realizing that, Mi-amintesc că înțelegând lucrul ăsta, and I thought, well, that's stupid. am zis, ce prostie, So why should I pray? atunci de ce să mă rog? If I can only ask Him for things He already wants to give, Dacă eu pot să-i cer lui lucruri pe care El deja dorește să mi le dea, why am I going to ask Him for de anything? ce să-i le mai cer atunci? And why does it say this is the confidence I have? Și de ce spune că asta este încrederea pe care o am? And as I was preparing for teaching today, Și în timp ce mă pregăteam pregăteam predica pentru azi, I got the answer. am primit răspunsul. So now this verse doesn't bother me. Acum acest verset, vă mărturisesc, nu mă mai deranjează. I realize it shows an important part about prayer here. Și am descoperit că în acest verset găsim un aspect important legat de rugăciune. If we want to see our prayers answered, Dacă noi vrem să avem răspuns la rugăciunile noastre, our desires dorințele noastre have to match God's desires. trebuie să se potrivească cu dorințele lui Dumnezeu. And then when we want the same things Și apoi, când noi ne dorim aceleași lucruri that God wants, pe care Dumnezeu le dorește pentru noi, then we can ask anything. atunci noi putem cere orice. And how does our heart change Cum se schimbă inima noastră to love what God loves ca ea să iubească ceea ce iubește Dumnezeu and to have the same desires as Him? și să aibă aceleași dorințe pe care le are Dumnezeu? It's only in His presence. Asta se întâmplă doar în prezența Lui. When we stay in front of Him Când noi stăm înaintea Lui, and when we look at Him, când noi privim la El, look at His glory, vedem gloria Lui then we're changed. și suntem schimbați. So we start to have His desires. Și începem să avem dorințele Lui. We start to have we start to like what He likes. Începe să ne placă ceea ce îi place Lui. And then we can ask whatever we want Și apoi putem cere orice. because we want what He wants. Pentru că ceea ce
Vrem noi și ceea ce cerem este ceea ce și El dorește. In 2 Corinthians chapter 3, În 2 Corinteni, capitolul 3, verse 18, versetul 18, it says this. spune așa. And this is my favorite verse Asta este versetul meu preferat in all of the Bible. din toată Biblia. It says, "But we all, Noi toți, with unveiled face, cu fețe neacoperite, beholding as in a mirror the glory of the Lord." reflectăm ca într-o oglindă slava Domnului. Oh, okay, this wasn't such a good translation. That's all right though. We're being transformed into the same image, Și suntem transformați în asemănarea sa, from glory to glory, din slavă în slavă. just as from the Lord, Aceasta vine de la Domnul, the Spirit. care este Duhul. So the picture this gives us Deci, imaginea pe care ne-o dă is of a man looking into a mirror, este a unui om care privește într-o oglindă. or a cat looking in a mirror. Sau o pisică privindu-se în oglindă. But instead of seeing his reflection, Dar în loc să vadă imaginea sa, he sees the glory of God. vede gloria lui Dumnezeu. And he's looking at this mirror, Și privește la această oglindă, looking at the glory, văzând gloria, and then something strange happens with him. și apoi ceva ciudat se întâmplă cu el. His body starts to change, Trupul lui începe să se schimbe. so that he starts to look like the mirror's image. Și el începe să arate ca imaginea pe care o vede în oglindă. This is what happens in God's presence. Asta se întâmplă în prezența lui Dumnezeu. And this is the point of prayer. Și ăsta este scopul rugăciunii. When we stand in front of God, Când noi stăm în fața lui, înaintea lui Dumnezeu, when we take time separate for Him, când ne punem deoparte un timp special pentru El, then He begins to change us atunci El începe să ne schimbe. and change our desires. Să schimbe dorințele noastre. Get rid of old addictions. Ne scapă de toate dependențele. He changes our thinking. Ne schimbă gândirea. He changes our future. Ne schimbă viitorul. Amin? He heals us, Ne vindecă. in our minds, În mintea noastră, in our bodies. în trupul nostru, He changes us El ne schimbă. so that we reflect His glory. Pentru ca noi să reflectăm gloria Lui. And then as you spend that time in His presence, Și cum tu petreci acest timp în prezența Lui and what you want begins to change, și dorințele tale încep să se schimbe, and then you can pray, apoi te poți ruga you can ask God for something, și poți să-i ceri lui Dumnezeu ceva and because your desires have been changed, și pentru că dorințele tale au fost schimbate, then you have confidence atunci ai încredere that He's going to respond to that desire. că El va răspunde acestor dorințe pe care le ai. But the point is relationship with Him. Dar scopul este relația pe care o ai cu El. The foundation Fundația, temelia of our prayer life vieții noastre de rugăciune is having a strong relationship with God. este să avem o relație strânsă, puternică cu Dumnezeu. The secret is in remaining in Him. Secretul constă în a rămâne în El. We see the same thing in John chapter 15, Vedem același lucru în Ioan capitolul 15, when Jesus talks about our relationship with Him. când Domnul Iisus vorbește despre relația noastră cu El. He says that He's like the vine, El spune că El este precum via and we are the branches. și noi suntem mlădițele în vie. And as long as we stay connected to Him, Și atâta timp cât noi rămânem conectați la El, then we receive all that is in Him. noi primim tot ceea ce este în El. And we receive His good character, Primim caracterul Lui, we receive His life, primim viața Lui, all the fruit of the Spirit. întreaga roadă a Duhului, We receive that primim asta as we abide in Him. pe măsură ce rămânem în El. And then as we are in Him, Și atunci când suntem în El, even our desires change, chiar și dorințele noastre se schimbă. so that He can tell us an amazing promise. Pentru ca El să ne poată spune, să ne poată da promisiuni uimitoare. Where He says in verse 7, Spune în versetul 7, if you abide in me, dacă rămâneți în mine and my words abide in you, și cuvintele mele rămân în voi, ask whatever you wish, cereți orice doriți and it will be done for you. și vi se va da. If we abide in Him, Dacă rămânem în El, if His words abide in us. dacă cuvintele Lui rămân în noi.
we have this amazing promise. avem această promisiune uimitoare. So if you want to get answers to your prayers, Dacă vrei să ai răspunsuri la rugăciunile tale, the secret is abide in Him. secretul este să rămâi în Hristos. And then as you abide in Him, Și atunci când rămâi în Hristos, you realize îți dai seama that your answered prayers aren't what you want. Are not what you want. Atunci îți dai seama că răspunsurile pe care le primești la rugăciune nu sunt ceea ce urmărești tu. That what you want is relationship with Him. Ceea ce urmărești este de fapt relația cu El. Or what you want is what He wants. Și atunci când ceea ce vrei tu este ceea ce vrea El. So He changes us. El ne schimbă. But this isn't just a New Testament idea. Dar asta nu este o idee nouă, doar în Noul Testament. We see this in the life of David. Noi vedem asta și în viața lui David. In Psalm 37, În Psalmul 37 it says, "Delight yourself in the Lord, spune desfată-te de asemenea în Domnul and He will give you the desires of your heart." și El îți va da dorințele inimii tale. This verse is ambiguous. Versetul ăsta e un pic ambigu In the original language, în limbajul original and in English, și în engleză and in some Romanian translations. și în unele traduceri în limba română. You read this and it's confusing. Citești asta și rămâi un pic confuz. Because does it mean, Pentru că nu înseamnă or does it mean, înseamnă that I can enjoy God pentru că deci asta înseamnă că eu mă pot bucura de Dumnezeu because He's like a magic genie? pentru că este ca un spirit magic din acela In a lamp? într-o lampă, And I rub it, ca un ofreg lampa and then I get whatever I ask? și iese acel spirit și îmi împlinește orice dorință. Or does this verse mean Sau versetul ăsta înseamnă that if I enjoy God, că dacă eu mă bucur în Dumnezeu, then He will put His desires, or He will give me desires in my heart, atunci El va da dorințe inimii mele, so that I want pentru ca eu să vreau what He wants. ce El vrea. You know, when I read this verse first, Când am citit prima dată acest verset, I read it like the genie interpretation. am citit prima versiune, aceea ca și cum ar fi un spirit într-o lampă. And I thought, ooh, this is awesome. Și am zis, wow, asta este extraordinar. Obviously, nobody else knows this verse. Bineînțeles că nimeni n-a mai citit versetul ăsta, Because, nu știe, but I found the secret. dar eu am găsit secretul. I can have all my prayers answered. Pot avea răspuns la toate rugăciunile mele. All my desires will come true. Toate dorințele mele se vor împlini. Because I found the secret. Pentru că am găsit secretul. But the more I walked with God, Dar cu cât mergeam mai mult cu Dumnezeu și mă apropiam mai mult de El, the more I understood His ways, cu atât mai mult înțelegeam căile Lui. I think it's actually both interpretations. Cred că ambele interpretări sunt valabile. I think the ambiguity is intentional. Cred că această ambiguitate este intenționată. As I spend time in God's presence, În timp ce am petrecut timp în prezența lui Dumnezeu, delighting in Him, bucurându-mă în El, I begin to act and think like Him. am început să mă port și să gândesc ca El. I begin to want what He wants. Am început să îmi doresc ceea ce dorește și El. I begin to like what He likes. Am început să-mi placă, am început să-mi placă ceea ce îi place și Lui And to hate what He hates. și să urăsc ceea ce urăște El. And then He puts His own desires in my heart. Și atunci El vine și pune dorințele Lui în inima mea. And at that point, Și în punctul acela, I can trust that I will receive those desires, eu pot avea încredere că voi primi acele dorințe or that they will be fulfilled, sau că ele vor fi împlinite, because He gave them to me. pentru că El este Cel care mi le-a dat. So as I delight myself in the Lord, Deci, atunci când eu mă bucur în Domnul, He changes my heart. îmi găsesc desfătarea în El, El îmi schimbă inima, He gives me new desires, îmi dă noi dorințe and then I can trust that He will fulfill those și desires. pot avea încredere că El va împlini acele dorințe. Here, my challenge for everyone Provocarea mea pentru fiecare, is, and I believe this is where God is challenging us,
Și cred că asta este provocarea pe care Dumnezeu are pentru noi. is that we spend consistent daily time with Him. Este ca noi să petrecem în fiecare zi un timp eficient și consistent cu El. Where it would be our priority. Să facem din asta o prioritate. Let me read 1 Chronicles Dați-mi voie să citesc în 1 Cronici, in chapter 16, verse 11. capitolul 16, versetul 11. It says, "Seek the Lord Căutați-L pe Domnul and His strength. și puterea Lui. Seek His face continually." Căutați necurmat fața Lui. You know, I don't know what your prayer life is like now. Nu știu cum arată viața ta de rugăciune acum. Maybe you're doing really great. Poate că e foarte bună. Maybe you're like me 2 months ago, Poate e cum era a mea acum vreo 2 luni. with thoughts really distracted, Cu multe gânduri care să te distragă. with a very weak prayer life. O viață de rugăciune slabă. No, I don't know what your life is Nu like, știu cum este viața ta. but I want to challenge you Dar vreau să te provoc to make prayer a priority, să faci din rugăciune o prioritate. to spend quality time with God Să petreci un timp de calitate cu Dumnezeu daily. în fiecare zi. And, you know, I want to end with 5 points, Vreau să închei cu 5 puncte. and they'll be pretty quick. Voi trece destul de rapid prin ele. And I want to have time at the end for praying. Și apoi vreau să avem un timp la final, un timp de rugăciune. So that we can practice what we're preaching. Ca noi să putem practica ceea ce am predicat. Number 1, Numărul 1. prayerfully decide how much time to commit. Rugăciunea va Or prayerfully decide through prayer how much time to commit to God. Rugăciunea va decide cât timp ai... Roagă-te și apoi decide-te. Deci roagă-te și apoi decide cât timp, împreună cu Domnul, cât timp să-i dai lui. Yeah, okay. So your decision Decizia ta to spend quality time with God să petreci un timp de calitate cu Dumnezeu will be attacked. va fi atacată. Maybe the day after you decide this, Poate chiar în ziua următoare, după ce iei această decizie, you say, "Yes, Lord, vei spune, da, Doamne, I will go to the church and pray." voi merge la biserică și mă voi ruga. And then it's like minus 10 degrees. Și apoi, dintr-o dată, se fac minus 10 grade. And you say, "Oh no." Și spui, oh, nu, But you say, "But I prayed dar m-am rugat. and I heard God tell me, Și l-am auzit pe Dumnezeu spunându-mi, so I have to go." deci va trebui să mă duc. And what I found in my life Ceea ce am găsit în viața mea is that my loving wife, este că soția mea iubitoare, who cares about my health, căreia îi pasă de sănătatea mea, when I would go to spend time with God, atunci când vreau să mă duc să petrec timp cu Dumnezeu and it's late at night, și e târziu, because she loves me, pentru că mă iubește, she says, "Oh, you need rest." îmi spune, oh, dar tu ai nevoie de odihnă. So I say, "Get thee behind me, Satan." Și zic, înapoi a mea, Satan. No, didn't say that. Nu, n-am spus asta. I just said I'll sleep in the morning, O să dorm mâine dimineața mai mult. and then she let me sleep in. Și apoi i-am dă voie să dorm mai mult. But you'll find your decision attacked. Dar decizia ta va fi atacată. Maybe you'll get a very important email Poate că o să primești un e-mail foarte important. right when you go to meet with God, Chiar atunci când va trebui să te întâlnești cu Dumnezeu. or the ambulance comes by, Sau trece o ambulanță and it just distracts your attention, și îți distrage atenția cu sunetul ei puternic. and then another ambulance. Și apoi încă o ambulanță. So you need to pray Tu trebuie să te rogi and to ask God, și să-L întrebi pe Dumnezeu how much time cât timp should I give to you each day? să îți dau în fiecare zi, Doamne. And when you make a decision with Him, Când tu și Dumnezeu luați o decizie împreună, then you will have a greater strength, atunci vei avea o putere mai mare, o tărie mai mare, because you'll know pentru că tu vei ști it's not just your idea, că nu este doar ideea ta, but it's His idea. dar este și ideea Lui. He wants you there. El te vrea acolo. So, point number 1, Punctul numărul 1.
decide or pray, roagă-te and then decide how much time to commit to și God. apoi decide cât timp să stai în prezența lui Dumnezeu. Honestly, how much time is between you and God? În mod sincer, cât timp este Between you and God. cât timp este între tine și Dumnezeu? For me, He told me 2 hours. Mie Dumnezeu mi-a spus 2 ore. For you, maybe He'll tell you Tine, 4 hours. Poate îți va spune 4 ore. Maybe He'll tell you 30 minutes. Poate îți va spune 30 de minute. The important thing, Timpul important, lucrul important, scuze, is to pray este să te rogi, and to talk to God să vorbești cu Dumnezeu and to listen to Him, și să asculți de El. so that you know what He wants you to give. Astfel tu vei afla ceea ce El vrea să-ți dea. Okay, point number 2. Punctul numărul 2. Give your first fruits, Dă-ți primele roade, not the leftovers. dă-i Domnului primele roade, nu ceea ce rămâne. What I mean by this, Ce vreau să spun cu asta? the Bible talks about giving our first fruits Biblia vorbește despre a dărui Domnului primele roade where when you get the harvest, atunci când recoltezi, strângi recolta, before you eat anything, înainte ca să mănânci orice, before you plant your next harvest, înainte să plantezi, să cultivi următoarea recoltă, you give God His share. îi dai Domnului partea lui. So you give Him the first fruit. Îi dai lui primele fructe, primele roade. This idea for prayer, or about prayer, Ideea asta despre rugăciune means give Him your time înseamnă să-i dai lui timpul when you're awake, când ești treaz, when you're alert. când ești în stare vioaie. Don't wait like I did, Nu faci așa cum am făcut eu, where I waited till midnight, când am așteptat miezul nopții and then I'm sleepy. și eram obosit și adormit. You give Him your best time. Dă-i cel mai bun timp al tău. Give Him the time when you have energy, Dă-i timpul când ai energie, when you're alert, când ești treaz, în stare de veghere and you're not falling asleep. și nu ești adormit. For me, Pentru mine, I really tried during the day, am încercat în timpul zilei, but it just didn't work. dar nu a mers. I kept getting distracted Tot eram distras by work, de muncă, by family, de familie, by other things going on, de alte lucruri pe care le aveam de făcut. just by noise around me. De zgomotul din jurul meu. I get tired early. Dar deveneam obosit destul de devreme. So my solution Deci soluția mea was I met with God late at night, a fost să mă întâlnesc cu Dumnezeu noaptea târziu, but I drank coffee, dar beam cafea, so I would stay awake. ca să pot rămâne treaz. But give God your first fruits. Dă-i Domnului primele tale roade. Don't just give Him what's left of the day. Nu-i da ceea ce îți rămâne din timpul zilei. Maybe you say, I'm giving God 2 hours, Poate spui, o să-i dau lui Dumnezeu 2 ore and then suddenly you look at your watch, și apoi te uiți, dintr-o dată te uiți la ceas you say, oh, și spui, oh, it's 10 already. e deja ora 10. I guess I can give Him 10 minutes today, Cred că astăzi o să-i dau doar 10 minute, because I'm tired, pentru că sunt obosit. and I gotta go to sleep. Trebuie să mă dau la culcare. Plan your day Planifică-ți ziua so that you can give Him your best. pentru ca să-i dai lui Dumnezeu ce ai tu mai bun. Otherwise, you're going to be like me, Altfel o să fii ca mine, staying up way too late, rămânând treaz până târziu, drinking too much coffee, bând prea multă cafea, but I still get my time with Him. dar tot aveam timpul meu cu El. Okay, number 3. Numărul 3. Scuze-mă, pescai pe fir. Oh, that's okay. Nu face o problemă. Even when it's boring, Chiar când este plictisitor, keep praying. continuă să te rogi. Keep staying in God's presence. Continuă să rămâi în prezența lui Dumnezeu. It takes time for our minds to be trained.
Ia timp ca mintea, e nevoie de timp ca mintea să se antreneze By television, prin televiziune, or by Facebook, prin Facebook, by smartphones. prin telefoanele noastre deștepte. Our brains are trained Mintea noastră este antrenată for about 10 seconds, timp de 10 secunde, where we can stay comfortably quiet, în care noi putem sta liniștiți, confortabil, about 10 seconds. cam 10 secunde. And then you start looking for things to do. Și apoi începi să te uiți la lucruri pe care să le faci. Or you get bored. Și începi să devii plictisit. It takes time to train our minds Este nevoie de timp ca mintea să fie antrenată, so that we can stay in God's ca presence să putem rămâne în prezența lui Dumnezeu. and to not just think about all the things we need to do. Și nu doar să ne gândim la alte lucruri pe care trebuie să le facem. But if you make this decision, Dar dacă iei această decizie, you will have boring times with God. vei avea și timp în care să te plictisești în prezența Domnului. Va fi acest timp. Where you can't feel His presence. Un timp în care nu poți să simți prezența Lui. You're not connecting with the Bible. Nu ești conectat la Biblie. Nothing is striking your heart. Nimic nu-ți străpunge inima. You don't hear His voice. Nu auzi vocea Lui. And you start to think, Și începi să gândești, it's better for me just to go to sleep. cred că ar fi mai bine să mă culc. Or it's better for me to do something useful. Sau cred că ar trebui să fac altceva folositor. When the time gets boring, Când timpul cu Dumnezeu devine plictisitor, remember your decision amintește-ți de hotărârea ta when you prayed când te-ai rugat and God told you, și Dumnezeu ți-a spus, give me this time. dăm timpul acesta, atâta. And then even when it's boring, Și chiar dacă este plictisitor, stay there in His presence. rămâi acolo în prezența Lui. It won't be boring forever. Nu va fi plictisitor pentru totdeauna. Your heart will change. Inima ta se va schimba, It's going to mature, se va maturiza where you can sit in His presence, și vei putea rămâne în prezența Lui and your mind is going to change, și mintea ta se va schimba. so that all those disturbing thoughts don't come. Pentru ca toate acele gânduri care să te distragă să nu mai poată veni. So don't give up when it's boring. Nu renunța atunci când timpul cu Dumnezeu devine plictisitor. The fourth thing, Al patrulea punct, be creative. fii creativ. Try new things. Încearcă lucruri noi. We get bored doing the same thing. Noi ne plictisim făcând același lucru. Boredom kills desire. Plictiseala ucide dorința. And if you get bored of your prayer life, Dacă devii plictisit de viața ta de rugăciune, you can keep going for a while, poți continua un timp, but if you don't change something dar dacă nu schimbi ceva, so that it's interesting again, pentru ca ea să devină din nou interesantă, you're going to stop. o să te oprești într-un final. So you can try new things. Deci, încearcă să schimbi lucruri, încearcă lucruri noi. In this series, În această serie pe care o tratăm, I'm going to give you some tips and tools. vă voi da câteva unelte și câteva sfaturi And try these things pe care să le încercați, so that you can have an effective time with God. pentru ca să puteți avea un timp efectiv, eficace cu Dumnezeu. Because after you can have 2 or 3 boring days Puteți avea 2-3 zile plictisitoare where you're just sitting there like this, în care să stați așa, doar așa. You can do that a few days, Deci puteți face asta timp de câteva zile. but you'll stop after a week. Dar după un timp, după o săptămână o să te oprești. So try some new things. Deci încearcă lucruri noi. Pray on your computer. Type your prayers on your computer. Scrieți rugăciunile pe computer. Sing your prayers to God. Cântă-ți rugăciunile față de Dumnezeu. Draw a picture of how you feel. Desenează o imagine cu ceea ce simți. Ask God to give you a vision. Cereți-i lui Dumnezeu să vă dea o viziune. You can try praying on your knees. Încearcă să te rogi, să stai pe genunchi când te rogi. Try dancing. Încearcă să dansezi. Pray with someone.
Roagă-te cu cineva. Come and pray at the church. Vino și te roagă la biserică. Or go out in a field somewhere and pray. Sau du-te undeva pe câmp, eu știu, într-un parc și te roagă. You know, the purpose of prayer Scopul rugăciunii is relationship. este relația. It's not just getting through your list Nu este doar să treci prin lista pe care ți-ai făcut-o. of all the requests that you have. A tuturor cererilor pe care le ai. The purpose of prayer Scopul rugăciunii is to have quality time with God. este să ai un timp de calitate cu Dumnezeu. And just like I do different things with David, Și întocmai cum eu fac lucruri noi cu David or I do different things with Laura, sau cu Laura, the same we can do with God. tot astfel putem face și noi cu Dumnezeu. Change what you're doing a little. Schimbă un pic lucrurile pe care le faci. The last point, or Ultimul spot, punct, ultimul sfat. we say that, advice. Make your decision public. Fă-ți decizia publică, fă cunoscută și altora. One of the most scary things I did, Unul dintre lucrurile cele mai înspăimântătoare pe care le-am făcut and the most beneficial, și cel mai plin de the best for me, cel mai bun pentru mine was when I told Laura my idea. a fost atunci când i-am împărtășit Laurei ideea mea. And I said, I think God's telling me Am zis, cred că Dumnezeu îmi spune that I should give him 2 hours each day. că ar trebui să-i dau 2 ore în fiecare zi. And I knew if I told Laura, Știam că dacă o să-i spun Laurei, she would hold me to that decision, ea mă va ajuta să mă țin de această decizie. which would help me to be faithful. Și asta mă va ajuta să fiu credincios. So you can tell us at church. Deci poți să spui asta la biserică, You can tell a friend. poți să-i spui unui prieten, You can put it on Facebook. poți să o scrii pe Facebook. Or I even did Instagram, Eu am scris pe Instagram and I did videos each day. și făceam filmulețe în fiecare zi. Because I knew if I didn't, and that helped me, Și asta m-a ajutat because I knew I had to make a video each day pentru că știam că trebuie să fac câte un video în fiecare zi to say what I did during my time with God. ca să spun ceea ce am făcut în timpul meu cu Dumnezeu în ziua aceea. And if anyone ever looked at my page, Și dacă cineva se uita la pagina mea vreodată, if I missed a day, dacă eu scăpam o zi, deci treceam peste o zi, not only would God know, nu doar că Dumnezeu ar fi știut, Laura would know, Laura ar ști and then all of Instagram would know. și apoi toți cei de pe Instagram vor ști. But not that many people look at my page. Din fericire nu atât de mulți oameni se uită la pagina mea. But make your decision public. Dar ideea este să-ți faci hotărârea publică, să o știi și alții. Let us know, Spuneți-ne și nouă, so then we can pray for you, pentru ca noi să ne putem ruga pentru voi and so we can hold you accountable. și să vă cerem socoteală de ce ați făcut sau n-ați făcut. And so number 1, Deci numărul 1, pray first, roagă-te mai întâi and then make your decision with God. și apoi ia hotărârea în colaborare cu Dumnezeu. Number 2, Numărul 2, give God your first fruits, dă-i lui Dumnezeu primele tale roade, your best time. timpul tău cel mai bun. Number 3, Numărul 3, keep going when it's boring. continuă chiar și atunci când este plictisitor. Number 4, Numărul 4, be creative fii creativ, and try new things. încearcă lucruri noi. Number 5, Numărul 5, tell everyone about what you decided. spune tuturor ce ai hotărât. And let me end with a story. Dați-mi voie să închei cu o istorisire. A number of years ago, Acum câțiva ani, this friend of mine, un prieten de-al meu, right here, chiar aici primul din dreapta, he bought a boat el a cumpărat o barcă. because he loves to fish. Deci lui îi place foarte mult să pescuiască. And I remember he brought this boat home. Îmi amintesc că el a adus barca acasă, He was so proud of it. era atât de mândru de ea. He was telling us how his wife didn't want him to have the boat. Îmi spunea cum soția lui nu voia ca el să cumpere barca. So he had to convince her. Deci el a trebuit să o convingă, să ducă muncă de convingere. And after years of this, Și apoi, după ani de zile de la momentul ăsta, then she finally said, "Yes, I agree. într-un final i-a zis, da, sunt de acord. You can buy that boat." Poți să cumperi barca aceea. So he brought the boat home.
Deci el a adus acasă barca, He washed it. a spălat-o, He waxed it. i-a dat-o cu ceară, It looked so beautiful. arăta așa frumoasă. And he invited us over. Ne-a invitat și pe noi să o vedem He asked us to take pictures of his boat. și am făcut poze cu barca lui. You know, I sat next to the boat. Am stat și eu lângă barcă, I touched the boat. am atins barca. He was so proud of this El boat. era atât de mândru de barca lui. And then he covered it with a nice blue plastic Și a acoperit-o cu un plastic, o folie frumoasă albastră, so that it would be protected from the weather. ca să fie protejată de intemperii. And he was so excited Era atât de entuziasmat for the weekend to come pentru weekendul care urma să vină, so that he could take it out on the lake. când el va putea să o ia pe lac. But he had a busy week at work. Dar a avut o săptămână foarte încărcată la muncă So that weekend he said, și weekendul acela a zis, I'm too tired. sunt prea obosit, I'm going to just stay home. o să rămân acasă. And the next week was tiring. Și următoarea săptămână a fost de asemenea obositoare So he stayed home. și a rămas acasă. He didn't go out on the lake. Nu s-a dus pe lac. And pretty soon the whole summer passed. Și destul de curând toată vara a trecut And the lake froze over. și lacul a înghețat He had never gone out on the lake. și el n-a mai ajuns cu barca pe lac. He had this beautiful boat Avea această barcă frumoasă that he was so proud of, de care era atât de mândru, but it was sitting in his yard, dar barca stătea acolo în curtea lui and he never used it. și n-a folosit-o niciodată. Eventually he sold it. Într-un final a vândut-o. And my prayer Rugăciunea mea is that our prayer life este ca viața noastră de rugăciune would not be like his boat. să nu fie ca barca lui. A very nice idea, O idee foarte bună, but not used. dar nefolosită. So this week, Deci săptămâna asta, my challenge to you provocarea mea pentru voi is to make prayer a priority. este să facem din rugăciune o prioritate. And I want to challenge you to commit a certain amount of time to God. Și vreau să vă provoc să îi dați un anume timp lui Dumnezeu And to let us know și să ne spuneți how much time you're giving Him each day. cât timp îi dați în fiecare zi. And we will hold you accountable. Și o să cerem socoteală, să zic așa, o să vă întrebăm despre asta. But let's make prayer a priority. Haideți să facem din rugăciune o prioritate. Amen. Amin.